În al preasfințitul părinte Ioan, mitropolitul Banatului, a participat astăzi la Sfânta Liturghie săvârșită la Catedrala Metropolitană din Timișoara. La final, ierarhul a rostit un cuvânt de învățătură. Sunt mame care pleacă de acasă pentru că sunt bătute, sunt chinuite. Sunt mame care pleacă de acasă ca o rândunică până la marginea lumii să aducă o fărămiță de hrană puiilor și alte și alte situații. Sunt mame care sunt bolnave, sunt mame care au cancer și copiii se roagă lui Dumnezeu să le rămână mama acasă. Doamne, ascultă ruga rostite din inimi și din buze curate ale pruncilor, mângâie-i pe prunci, mângâie-i pe cei în suferință, mângâie-i pe cei ce nu mai au pe nimeni. Mângâiați să mângâiem ca să devenim fii ai mângâierii lui Dumnezeu aici. Catedrala Metropolitană din Timișoara are hramul Sfinții Trei Ierarhi și a fost construită între anii 1936-1941.